Bine ai venit la praf de copt! Fac acum o ruladă elvețiană umplută cu gem dulce acrișor de fructe de pădure. Am nevoie pentru blat de 5 ouă, 140 de grame zahăr și 140 de grame făină. În plus, mai am nevoie de 270 de grame gem de fructe de pădure pentru umplutură și 50-60 de grame zahăr pudră. Pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație. Pun în vasul robotului ouăle și zahărul și mixez cu terul la viteză mare până am o compoziție aerată și pufoasă, circa 5 minute. Adaug făina și amestec cu spatula până se omogenizează, cam 2 minute. Amestec ușor, cu mișcări de sus în jos, să rămână compoziția aerată. Iau cu spatula și compoziția de la fundul vasului să se amestece bine făina cu ouăle și să nu rămână făină neomogenizată. Torn compoziția în tava de cuptor tapetată cu hârtie de copt și nivelez ușor cu spatula stratul subțire de compoziție. Apoi pun tava în cuptorul preîncălzit pentru 15 minute. Până se coace blatul, pun pe masă o hârtie de copt și o presar cu zahăr pudră. Au trecut 15 minute și blatul s-a copt. Îl scot din tavă și cât e încă fierbinte, dezlipesc cu ușor hârtia de copt de pe margini, doar un pic, astfel încât hârtia să fie întinsă pe orizontală și să nu mai aibă marginile ridicate. Ridic blatul ținându-l de hârtia de copt, blatul rămâne lipit de hârtie că e foarte lipicios și îl răstorn peste hârtia de copt pe care am presărat-o cu zahăr. Imediat scot hârtia de deasupra, ușor și cu atenție să nu se rupă blatul. Apoi tai blatul pe mijloc și trag un pic spre exterior cele două bucăți de blat ca să am puțin spațiu între ele, după care tai hârtia de copt de dedesubt pe mijloc. Las pe masă prima bucată de blat și pregătesc un șervet de pânză cu care voi înfășura blatul după ce îl rulez ca să nu se desfacă. Rulez blatul cu tot cu hârtia de copt de dedesubt, pornind de la latura pe care am tăiat-o și îl înfășor în șervet. După care iau al doilea blat și procedez la fel ca la primul, îl rulez și îl înfășor în șervet. Las rulourile să se răcească circa 20-30 de minute. Când rulourile sunt încă ușor călduțe, iau un rulou, scot șervetul și întind ruloul ușor și cu atenție că e foarte fragil și se poate rupe. Las blatul puțin curbat la marginea care va fi în mijlocul ruladei ca să nu-l rup. Întind gemul de fructe de pădure pe toată suprafața ruloului, în strat subțire și presar puțin zahăr pudră pe tava în care voi așeza ruloul. Apoi rulez blatul, de data asta fără hârtia de copt. Pun ruloul pe tava pe care am presărat zahăr și îl rostogolez de 2-3 ori să fie acoperit cu zahăr peste tot. Procedez la fel și cu al doilea rulou, după care tai rulada felii. Rulada elvețiană este un desert ușor, cu un blat pandișpan moale și pufos și poate fi umplută cu orice fel de gem, cu ganaș sau cu alte creme cu diferite arome.